Italia este astăzi în doliu. Cel puțin 5.000 de persoane au participat în dimineața aceasta la funeralele solemne care s-au desfășurat în cazerma Gardei de Finanțe al orașului Copito. Ultimul bilanț al victimelor se ridică la 287 de oameni morți în cutremurul de acum câteva zile în localitatea Aquila și în împrejurimi. Pământul se cutremură în continuare la Aquila, dar replicile, încă destul de numeroase, scad în intensitate. Ultima replică a fost înregistrată vineri la ora locală 5:22 cu o magnitudine de 3,9 grade pe scara Richter. Replica cea mai puternică din cursul nopții de joi spre vineri, cu o magnitudine de 5,1 grade, s-a produs în jurul orei locale 21:40 și s-a resimțit până la Roma, la peste 100 de kilometri distanță. Cu zeci de mii de oameni rămași pe drumuri, autoritățile încearcă deja să pună la punct un plan de reconstrucție a zonei. Costurile sunt estimate la aproape 3 miliarde de euro. Și Ministerul de Externe român a confirmat marți decesul a 5 persoane de origine română în cutremurul care a zguduit centrul Italiei. Este vorba despre o femeie găsită luni seara sub dărâmături, o familie formată din 3 persoane din localitatea San Domenico, regiunea Abruzzo, și un minor din același localitate. În aceste zile, care sunt marcate de doliu și în care comunitatea românească ortodoxă sărbătorește floriile, la numai o săptămână de Paștele Ortodox, ar fi de cuviință să se aprindă câte o lumânare. Și dacă ortodoxii sunt la o săptămână distanță de Paște, în schimb catolicii sărbătoresc învierea Domnului, chiar în acest sfârșit de săptămână îndoliat. Mulți s-au pus deja în mișcare și se deplasează în alte localități pentru sărbătoarea sfântă, dar sunt cu siguranță cu gândul la cei care, mai puțin norocoși în aceste zile, își deplâng morții sau răniții. Pentru cei care au decis în schimb să rămână la Torino, Biserica Catolică Românească Madonna del Carmine desfășoară următoarea activitate. În Vinerea Sfântă, de la orele 20:45, Calea Sfintei Cruci de la Sanctuarul Consolata în Dom, împreună cu Cardinalul de Torino, comunitatea catolică română va cânta un cântec în limba română. Pe 11 aprilie, Sâmbăta Sfântă, orele 21, solemna vigilie pascală, binecuvântarea focului, vestirea solemnă a învierii, liturgia cuvântului. Se meditează faptele pe care le-a săvârșit Domnul pentru poporul său. Liturgia botezului, binecuvântarea apei și reînnoirea promisiunilor de la botez. Liturgia euharistică. Pe 12 aprilie, Duminica Paștelui, Învierea Domnului, Sfânta Liturghie Solemnă, la orele 11, Domnul a înviat cu adevărat. Aleluia! 13 aprilie, luni, a doua zi de Paști, Sfânta Liturghie, de la orele 8:30 la orele 11. Și cu toate acestea, redacția Teleobiectiv urează Paște fericit tuturor catolicilor din Italia și din lume. Nu este aici, că s-a sculat precum a spus, veniți de vedeți locul unde ază cu Domnul. Duceți-vă de grab și spuneți ucenicilor săi că s-a sculat din morți și va merge mai înainte de voi în Galileea.